Salutare, prieteni! Am tot văzut cazuri de mixomatoză la noi în țară și toată treaba e că nu trebuie să ratăm vaccinările care trebuie făcute pentru această boală. Este o boală letală la iepurași. Sunt acele bube care apar pe ei, pe urechi, pe nas, în jurul organelor genitale. Și dacă, în cazul în care vreun iepure supraviețuiește aceste boli, el este sau va fi purtător tot timpul, atâta timp cât el va trăi. Putem să prevenim foarte bine această boală, mixomatoza, prin vaccinarea efectivului în două perioade anului. Se poate face în luna martie și în luna septembrie. Este un vaccin bivalent care acoperă o parte și o parte din boala hemoragică, dar nu și RHDV-ul sau RHDV2. Este mai mult pentru mixomatoză. Vaccinul se numește Pestorin Mormix. Se găsește la doză unică, la 10 doze sau la 20 de doze. Este un vaccin produs în Cehia și este foarte, foarte bun. Bineînțeles că mai există și alte variante. Mai este vaccinul nostru românesc de la Romvac. Nu îmi trece acum prin minte. Nu vine. Am un lapsus acum și nu pot spune, dar îl puteți găsi pe net fără probleme. Așadar, spuneam că este un vaccin care se face de două ori pe an, o dată la 6 luni, și după aceea se repetă iar pentru următoarele 6 luni. Martie și septembrie. Este doză unică, 1 ml. O să vă arăt exact cum se procedează. Vaccinurile trebuie să le avem în condiții atâta timp cât când le cumpărăm trebuie să cerem să fie luate de la frigider, să fie undeva la 2 grade, iar în timpul transportului până acasă trebuie să medicul veterinar trebuie să ne dea gheață sau acolo de la farmacia veterinară. Totdeauna trebuie să cerem gheață pentru ca vaccinul să fie dus în condiții acasă, iar după aceea trebuie să-l menținem la 2 grade. Altfel, el nu-și mai face efectul și este cam degeaba. Doză unică, 1 ml. În acest vaccin se găsește atât soluție lichidă, cât și un praf. O să vă arăt. Să vedeți ce conține un flacon și o doză. Vedeți? Eu am undeva la 30 de doze. 30 de doze, 10 doze per flacon. Aici avem 10 doze. Și aici avem soluție lichidă, iar aici avem praf. Vedeți? Are aici foarte bine data expirării și ca să poată să fie în termen. Cum procedăm? V-am mai explicat și v-am mai spus. O să folosim o seringă nouă.
Avem aici o seringă nouă, o desigilăm frumos. După aceea băgăm acul, tragem. Vaccinul trebuie adus la temperatura palmei, deci nu-l facem rece, exact cum l-avem în, cum îl aducem în frigider, îl aducem la temperatura palmei, atât cât cel praf, dar mai mult ăsta lichidul, pentru că praful nu are nicio treabă, adică nu îngheață sau ceva. Îl aducem la temperatura palmei, după aceea o să tragem 2 ml, să zicem, nu, 1 ml jumate, ca să putem introduce în ciocanelul unde există praful acesta. Se agită bine, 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 ca să se topească acest praf. După aceea îl tragem înapoi în seringă, frumos, absolut tot, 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 tot. E gata. Ăsta nu mai avem ce să facem cu el. După aceea, soluția împreună cu praful o băgăm înapoi pentru a face un singur conținut. Se agită bine, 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 bine. Așa. După aceea, vaccinul este gata pentru a fi administrat iepurașului. O să mut un pic telefonul ca să facem și o vaccinare. Am spus că avem doză unică, adică 1 ml. Deci 1 ml de doză unică. Iar eu le fac foarte frumos în ceafă, sub cutanat. Ridicăm un pic pielea pentru a nu băga. Se face sub cutanat. Ridicăm pielea, băgăm acul și injectăm, pur și simplu, sub piele. Masăm un pic să nu avem probleme și cam asta e toată treaba. Prin acest vaccin putem să stopăm și să nu avem probleme cu mixomatoza la iepuraș. Este un vaccin care se face preventiv. Nu așteptăm să vină, Doamne ferește, să se întâmple. Să avem cazuri de mixomatoză, că după aceea e cam degeaba făcut. Această boală este adusă de țânțari. Bine, țânțarul, cum ne mușcă pe noi, poate să muște și iepurașul și el este purtător de această boală. Se poate întâmpla atunci când înțeapă, când îi mușcă, iepurașii să ia această boală. Noi trebuie să fim preventivi și să
să nu... Să avem vaccinul făcut, aia e toată treaba. Nu trebuie să așteptăm să se întâmple. Și bineînțeles, am vaccinat 3 exemplare. După aceea o să continui. V-am spus, am luat undeva la 30 de doze. Probabil cam astea sunt. Nu cred că îmi rămân. Sunt undeva la fix pentru fiecare iepuraș. Cam astea sunt iepurașii pe care i-am. Ce să zic, să avem animale sănătoase și start munte. Eu am început atât la uriaș cât și la fluture. Vreau să scot mascul de vreme. Este unul din obiectivele mele pe care mi le doresc în acest început de toamnă. Întotdeauna nu putem compara un mascul de octombrie, să zicem, oricât de bun ar fi în gene și oricât de dezvoltat ar fi, nu se poate compara cu mascul de ianuarie în momentul în care bagi în expoziție. Ăla de octombrie e mult mai dezvoltat, mult mai ok, mai matur. Una e când vii cu un iepure de 11 luni în expoziție, dacă e să pune la calcul faptul că expoziția se ține undeva prin decembrie. Eu am zis 11 luni dacă ne prezentăm cu un mascul de ianuarie. Însă, dacă ne prezentăm cu un mascul de octombrie, e o diferență mult mai ok și șansele noastre sunt mai bune. Plus că putem monta de vreme, chiar dacă nu îl prezentăm în expoziție. E o treabă. Anul trecut am făcut asta, am scos mascul valoros de toamnă și la fel am gândit și în acest sezon. Așadar am dat drumul la munte, la câteva femele, la toate, bineînțeles că mi-am lucrat și pentru mine, în cazul în care se va ține expoziția sau locală. Eu zic că va fi bine și asta vă doresc și vouă. Doamne ajută, o seară frumoasă!